Bună ziua, bine ați venit la Profit sau Pierdere. Discutăm astăzi despre economie, evident, și despre teme câteva, vom începe cu câteva teme europene, pentru că tradițional această emisiune se ocupă și cu aceste teme europene. Vom aborda însă și realitatea românească și aici mă refer la faptul că vom discuta în ultimele 10-15 minute ale emisiunii despre listarea pe bursă, despre oferta publică realizată pe bursă de compania Transelectrica. Invitatul emisiunii de astăzi este domnul Ciprian Bârsan, analist financiar și trader la Transilvania Capital. Bună ziua, domnule Bârsan, bine ați venit! Bună ziua, bine v-am găsit! Ciprian Bârsan este un bun cunoscător și al realității economice europene și al celei românești. Vă invit, dacă doriți, să ne și sunați la un număr de telefon să intrați în direct cu noi. Este vorba despre numărul de telefon 021-318-4040, 021-318-4040, așadar încă o dată, pentru a ne spune ce gândiți despre ce se mai întâmplă în economie. Să începem, cum spuneam, cu economia europeană și vă propun, domnule Bârsan, să privim un pic ansamblul economiei. Am văzut că lucrurile s-au mai așezat în economia europeană, dacă putem spune așa, dar în același timp există și niște disonanțe. E problema aceasta din Portugalia, a fost o grevă, există îngrijorare legată de Portugalia. Da, dacă e să ne uităm oarecum din punct de vedere cronologic la ceea ce s-a întâmplat, putem spune că liniștea a venit pe piețele financiare și piețele de capital odată cu declanșarea CDS-urilor în Grecia. Din momentul în care, de fapt, problema, sau mă rog, necunoscută era dacă acele CDS-uri se declanșează sau dacă nu se declanșează. Dacă se declanșează, ele joacă rolul pentru care au fost achiziționate, respectiv să asigure investițiile făcute de investitori în țările riscante, iar dacă nu se declanșează, mă rog, situația degenera mult mai rău decât am văzut până atunci. A fost ales răul cel mai mic, dacă dintre spune două așa, rele, exact, dintre două rele a fost ales răul cel mai mic, cu alte cuvinte, investitorii, fondurile de investiții, sau mă rog, cei care investesc în țările cu probleme. Vedem cazul Greciei. În momentul în care investeau o sumă de bani, mai cumpărau și aceste CDS-uri, credit default swap, care sunt niște instrumente financiare care asigură investiția făcută de respectivii... Asigură împotriva intrării în incapacitatea de plată. Exact, de fapt, împotriva defaultului, da. Deci în momentul în care se declanșează defaultul, acei investitori își vor încasa asigurarea și prin acest mecanism ei sunt protejați de defaultul țărilor. Și când spuneți că s-a declanșat mecanismul, ce înseamnă? Că au primit niște bani pe contul acestor asigurări? Exact, exact. Aceste CDS-uri sunt calculate în funcție de anumite puncte. Puncte care, mă rog, sunt făcute după niște formule matematice destul de complicate. Dar și această cotație este și publică, nu? Absolut, absolut. Toată lumea știe despre ce e vorba. Văzut, în cazul României, undeva în jur de 400 și ceva de puncte. În cazul Greciei era vorba de 3000 și ceva de puncte aceste CDS-uri. Ei, revenind la ceea ce am la punctul care am plecat în discuție, aceste CDS-uri s-au declanșat, investitorii și-au primit banii în urma declanșării CDS-urilor, iar după acest moment lucrurile s-au așezat oarecum. Apele s-au mai liniștit. Da, apele s-au limpezit, investitorii au știut mai bine pe ce cai să parieze. Randamentele la care s-au împrumutat statele aflate, nu știu dacă să le numim statele cu datorii suverane mari, au mai scăzut și ele, nu am văzut în ultima perioadă. Ceea ce iarăși este un semnal pozitiv. Da, oarecum, hai să vedem următorul lucru. Datoriile suverane, țările cu probleme, sunt ca acele piese de domino în care dacă s-a răsturnat una, prin efectul de lanț se dărâmă și celelalte. Țările cu expunere mare pe Grecia, inevitabil ne întoarcem tot la Grecia, țările cu expunere mare pe Grecia erau tot foarte sensibile și foarte, cum să spunem, investitorii foarte atenți la tot ceea ce se întâmplă în Grecia, pentru că era pur și simplu vorba de bani. În cazul Spaniei și Italiei, țările sunt foarte mari, cu datorii publice foarte mari, datorii suverane foarte mari. În cazul Italiei, dacă nu mă înșel, undeva în jur la 2000 de miliarde. Iar
O altă teorie, tot în ceea ce privește Spania și Italia, spune că aceste țări sunt too big to fail, adică prea mari pentru a fi prăbușite. Am mai auzit vorbele acestea, nu? Undeva în cazul băncilor mari, nu? Exact. Când a fost cazul Lehman Brothers, ei au spus ok, a căzut Lehman Brothers, asta e, dar cu alte bănci nu putem să facem același lucru pentru că sunt too big to fail. Cu alte cuvinte, autoritățile în domeniu, persoanele influente din punct de vedere financiar, persoanele influente și cu putere de decizie, hotărăsc și spun acest stat sau această bancă sau această instituție financiară este prea mare pentru a cădea, pentru că dacă se prăbușește statul sau instituția financiară sau banca, efectul este atât de devastator încât mai bine recurgem la anumite artificii și anumite mecanisme de salvare, să le numim, sau de ajutor. De salvare, de ajutor, dar mai puțin ortodoxe, pentru că în momentul în care eu, stat, vin și dau bani unei bănci, nu știu, ideea de capitalism cam dispare, adică concurența liberă și acerbă de pe piață cam dispare. În fine, au hotărât că sunt prea mari pentru a cădea, motiv pentru care vin și fac tot soi de artificii. Când spun aceste artificii, tipăresc bani, mă rog, acele mecanisme. Să nu se gândească nimeni că bagă cineva imprimantă în priză și mai degrabă îi fac din tastatură. Da. Și am văzut această situație despre care vorbiți prima dată, nu câțiva ani în Statele Unite, acum am văzut și acum se raportează la nivelul statelor. Exact. Banca Centrală Europeană cu fondul acela de stabilitate financiară. Exact, FSF și toate celelalte mecanisme. Băncile, da, încă o paranteză aș vrea să mai fac. Lumea trebuie să fie conștientă de faptul că acum, hai să spunem, 2-3 săptămâni Uniunea Europeană, sau da, chiar ideea de Uniunea Europeană a trecut printr-un foarte mare pericol, ideea, spuneam, acea perioadă înainte de declanșarea CDS-urilor din Grecia, pentru că s-au făcut acele lătărâuri 1 și 2 în care mai direct sau mai indirect băncile care au pierdut bani, pentru că Hercat în cazul Greciei a fost undeva de în jur de 70-70 ceva la sută. Cam acolo s-a ajuns prin acele negocieri între investitori privați și Grecia. Exact, nu? Cu alte cuvinte, dacă cineva investea acolo 10 lei, el mai primea înapoi 30 de lei. Mă rog, până la urmă s-a dovedit a fi mai puțin de 30 de lei și așa mai departe. Deci Hercat a fost undeva în jur de 70%. Acele două lătărâuri, 1 și 2, făcute de banca centrală. Ce sunt lătărâuri? Vă referiți la cele, să spunem, da, long term, sunt niște swap-uri pe termen lung. Exact, swap-uri care, mă rog, da, îmi prezint scuze ascultătorul că folosesc termeni destul de tehnici. Din engleză, o să-mi fac temele data viitoare și o să vin cu explicație. Long term swap. În esență e vorba de niște finanțări pe care... Exact, e vorba de niște finanțări care, în mod normal, până acum se făceau la un an de zile, în momentul acestei lătârouri, aceste operațiuni au fost făcute pentru 3 ani de zile. Cu alte cuvinte, nu-i mai iau din scurt, așa ca să spun, pentru un an de zile, le prelungesc puțin, le dau prilejul să respire puțin. Acestea s-au adresat băncilor europene. Da, deci acele pierderi care s-au marcat în cazul Haircut-ului, banii aceia oarecum au venit prin lătârouri. Băncile, cu alte cuvinte, de gând, Lenin, n-au avut pierderi foarte mari sau n-au suferit pierderi foarte mari. A fost o compensare a înțelegerilor cu Grecia. Exact. Mai mult, să spunem așa, nu știu, și-au știrbit oarecum din prestigiu cei care au apelat, pentru că listele au fost publice. Bun. Vedem că, așa cum spuneți, în cazul Greciei lucrurile s-au mai așezat. Ce facem cu Italia? Ce facem cu Spania? Au apărut unele știri, hai să spunem, nu tocmai favorabile, dar cred că acestea vor apărea tot timpul, nu? Nu avem o îngrijorare foarte mare? Sau motivați oarecum aceste lucruri vor apărea tot timpul, oarecum, cum să spun eu, cu motive. Nu fără motive, pentru că lucrurile, într-adevăr, acolo în Portugalia, să spunem, sau chiar în Spania, și în Italia, oarecum, lucrurile degenerează în continuare. Spania este într-o bulă imobiliară, cum a fost România în 2007-2008, care acolo efectele desumflării sau spargerii acestei bule imobiliare încă nu au apărut. Foarte probabil că vor apărea în scurt timp și acolo și abia atunci o să vedem cum vor suporta băncile spaniole, pentru că bula imobiliară a fost oarecum băgată sub preș de băncile spaniole, motiv pentru care încă nu apare în rapoarte. Cât vor mai putea să țină acea problemă sub preș, greu de spus, mai mult sau mai puțin, în funcție de legislația în vigoare și legislația Uniunii Europene.
dar lucrurile nici acolo nu sunt deloc simple și limpede. Deci problemele, sigur, continuă, sunt în derulare, cert e că avem totuși o oarecare liniștire. Am să vă rog acum să urmărim un material realizat, o discuție, un dialog între colega mea de aici de la RFI, Andreea Oros, și corespondenta RFI la Bruxelles, Mihaela Gherghișan, un material în care se vorbește despre bugetul Uniunii Europene din 2014-2020, despre fondurile europene alocate României. E o veche problemă, așa cum spuneam. Așadar, Andreea Oros în dialog cu Mihaela Gherghișan. Într-adevăr, ministrul Leonard Orban spune că rata de absorpție nu ar trebui legată de dreptul și de necesitatea ca România să ceară mai departe fonduri substanțiale, mai ales pentru agricultură, coeziune și așa mai departe. Această rată de altfel s-a ameliorat simțitor de la 3,7% anul trecut pe vremea aceasta la 7,4% la sfârșitul lui 2011. Orban spune că aceasta este o situație de moment, o fotografie a situației actuale care nu reflectă evoluțiile viitoare. România se aliază aici cu Polonia și alte state din estul Europei, pentru care Uniunea Europeană ar trebui, aproape ca și până acum, să alimenteze dezvoltarea agriculturii, a regiunilor, să micșoreze diferențele sociale și să modernizeze în general societatea. Dar, în absolut vorbind, România nu are cum să facă parte din grupul acestor țări. Țara aproape că și-a pierdut statutul de beneficiar net al fondurilor Uniunii Europene și deci nu are argumente pentru a continua să ceară mulți bani. Comisia Europeană o înțelege, o susține, dar statele membre mari nu sunt de acord. În ultimele discuții de la Bruxelles s-a vorbit exact despre incapacitatea României de a atrage fonduri, așa că poate ar trebui să îi se acorde mai puțin. Statele membre vizează aici să plătească mai puțin în general și să mulțumite să-și recupereze anual partea din fonduri puse pe masă pentru România și niciodată cheltuită. Apoi, Mihaela, dacă tot vorbim de fonduri europene, să ne amintim, programul pentru dezvoltarea resurselor POSDRU a fost suspendat de Comisia Europeană nu de mult, dar el se pare că nu doar că va fi repornit, dar va primi și o finanțare mai importantă. Da, programul POSDRU a fost cel drept în atenția Comisiei Europene pentru unele suspiciuni de proastă folosire a fondurilor. Acesta avea de altfel și rata cea mai mare de absorpție. Iar ministrul Orban spune că se așteaptă o veste bună în această săptămână pentru reluarea plăților. La începutul lunii aprilie, o misiune de evaluare a Comisiei Europene se va afla în România. Iar tot Comisia Europeană va prelungi până în mai 2013 programul de cofinanțare cu 95% în loc de 85% ca până acum a proiectelor românești, printre care și POSDRU. Măsura, o știm, nu reprezintă o finanțare nouă, nici una suplimentară, este pur și simplu plata anticipată a unor fonduri deja alocate în cadrul diferitelor politici pentru statele care prezintă dificultăți economice. Finanțarea aceasta are loc în baza unei cereri specifice a unui stat. Autoritățile române ceruseră în decembrie anul trecut această prelungire, iar răspunsul oficial pozitiv va veni, pare se, în următoarele zile. Este interesant de știut că Bruxelles acceptă ca această finanțare importantă să se aplice și retroactiv, adică de la 1 ianuarie 2010, termenul de încheiere a acestei perioade faste era mai 2012, dar, cum spuneam, el va fi prelungit cu un an până în mai 2013. Important de reținut, așadar, o veste bună pentru România e așteptată, după cum spune ministrul Orban la Bruxelles. În fine, revenind la un alt subiect fierbinte, Mihaela, statele mari ale Uniunii Europene o spun de multă vreme, ele vor să-și micșoreze contribuția la buget. Comisia Europeană a acceptat într-un final ideea, dar propune, sub formă de compensare, introducerea taxei pe tranzacțiile financiare. În afară de Franța, însă, susținătorii acestei taxe devin din ce în ce mai puțini. Da, această minunată taxă pe care o vând pe canale diferite atât Franța cât și Comisia Europeană ar putea reduce în anii viitori cu 50% contribuția statelor membre la bugetul Uniunii Europene. Problema este că, prezentată astfel, taxa pare miraculoasă, dar în practică mai multe țări se tem de ea. Este mai ales cazul celor care au respins moneda unică, ca Marea Britanie și Suedia, pe când în interiorul zonei euro 9 țări ar putea fi de acord. De aceea s-a spus la un moment dat că această taxă nu va putea fi aplicată decât zonei euro. Ea nu ajută, deci, prea mult în contextul global al bugetului Uniunii Europene. Este păcat, spune Comisia iritată, întrucât taxa ar aduce un venit de 80 de miliarde de euro în anii care vin, din care 2/3 ar fi în beneficiul Uniunii Europene și 1/3 în beneficiul statelor membre. Dar această taxă, inventată de fapt în anii 90, sub numele de taxa Tobin, a fost încă de atunci luată în râs de majoritatea Europei și aruncată într-un sertar unde a și fost uitată până în zilele noastre. Da, ați ascultat un material, un dialog între Andreea Oros, de aici de la București, și Mihaela Gherghișan, corespondentul RFI la Bruxelles. Tema, după cum ați văzut, era legată de
fondurile europene, de absorbția fondurilor europene, dar și de bugetul pe 2014-2020 al Uniunii Europene. Vă reamintesc, suntem la emisiunea Profit sau Pierdere. Invitat în studioul RFI este domnul Ciprian Bârsan, analist financiar și trader la Transilvania Capital. Am să vă rog, domnule Bârsan, să mai comentăm un pic aceste evoluții din Europa. Taxa de tranzacții financiare, am mai discutat. Da, influențele exact. Taxa pe America. Da, taxa pe tranzacțiile financiare, văd că se vorbește din ce în ce mai mult și mai serios despre lucrul ăsta, motiv pentru care Marea Britanie, pentru că hai să ne amintim situl londonez, unde 30 ceva la 100 din tranzacțiile valutare se fac acolo, a spus nu și, mă rog, s-a cam retras din discuții și a fost, mă rog, așa, dacă îi să ne amintim acum câteva luni, a fost o întreagă tevatură pe tema asta. Pe de o parte, eu înțeleg pe britanici, pentru că ei de acolo e principala lor sursă de venit și dacă ajung să impoziteze, să taxeze pur și simplu acele taxe, acele tranzacții financiare, veniturile lor vor fi diminuate. Da, și e un argument important și anume că dacă această taxă s-ar aplica la nivel global sau măcar în principalele economii mondiale, atunci ar avea sens, dar așa, aplicând numai Europa o astfel de taxare, da, ar putea să nească un efect contrar. Efectul e mult diminuat, exact, și s-ar putea ca în foarte multe tranzacții, cum să spunem așa, la nivel global, Europa să fie ocolită tocmai din motivul ăsta și n-ar face decât să ne aducă dezavantaje la nivel regional. De aceea spun că această taxă își are rolul fie dacă se implementează la nivel global, fie dacă se implementează, dacă nu se implementează deloc. Deci una din extreme. Pentru că altfel n-ar face decât să aducă dezavantaje și n-ar face decât să înrăutățească lucrurile. Da, vreau să mai facem o precizare legată de cum a combătut Statele Unite criza, nu? Și iată care au fost soluțiile europene. Avem o comparație? Există niște efecte care se pot... Să spunem că lucrurile au stat liniștite și piața mergea oarecum, noi spunem, în range. Range înseamnă linie dreaptă oarecum, fără trend ascendent, fără trend descendent. Deci oarecum mergea așa lateral, până când a apărut Ben Bernanke, președintele Fed-ului, și a spus, noi vom face quantitative easing 3. Quantitative easing 3 înseamnă vom produce din nou bonduri. Cu alte cuvinte, vom tipări bani. Ori de câte ori va fi nevoie și economia nu... Singura șansă pentru economie este trendul ascendent. Să nu uităm că aceste declarații vin oarecum și în ideea în care este campanie electorală în momentul de față, suflu și discursul lui este atent, șlefuit, atent, cizelat, pentru a nu supăra pe nimeni, pentru că în perioadă relativ scurtă de timp el are nevoie de voturi. Dacă discursul lui nu este în regulă, aceste voturi nu vor veni. De aceea spun că e bine să privim și din punctul ăsta de vedere. Dacă, mă rog, ies să mă întrebați pe mine, să știți că... la nivel declarativ va face quantitative easing. De fapt și de drept nu cred că vom vedea foarte curând quantitative easing 3. Citeam niște rapoarte al unor specialiști care spuneau următorul lucru. În momentul de față nu se justifică acea tipărire nouă de bani care să liniștească lumea financiară, printre care și Europa, dar pe termen lung, mai devreme sau mai târziu, sigur vom ajunge acolo, la quantitative easing 3. Și acele semnale de alarmă... Ce înseamnă asta pentru Europa, dacă... sau pentru economia globală? Până la urmă, poate fi și un semn pozitiv? Exact, să nu uităm că economică, sau... principalul producător, ca să spunem așa, principalul furnizor de CDS-uri în cazul Greciei, acele instrumente financiare care au asigurat investitorii în cazul Greciei, au fost produse din Statele Unite, au fost produse de americani. De aceea, în momentul de fapt, să mai fii singular sau, mă rog, să te izolezi undeva de restul lumii. Nu ai cum. Instrumentele financiare circulă în timp real pe tot globul pământesc, din orice colț al globului, cu un semnal la internet sau, mă rog, cu un acces cât de mic la internet, poți tranzacționa de pe orice piață de pe globul ăsta. Motiv pentru care orice eveniment se răsfrânge asupra piețelor și asupra tot ce se întâmplă. După declarația făcută de Ben Bernanke cu acest quantitative easing 3, care a spus că în momentul de față, mă rog, chiar cam așa se și pune problema când real. Când a făcut această declarație? Recent, joi sau vineri, dacă nu mă înșel, săptămâna trecută. Da? Exact. Care a spus, dom'le, în momentul de față nu se justifică ceea ce e drept, dar pe perioadă lungă de timp o vom face ori de câte ori va fi nevoie. Ei, în momentul respectiv, toate piețele care aveau program în perioada respectivă, inclusiv Europa, inclusiv România, au început să urce. Deci orice, la nivel declarativ, deci nu s-a întâmplat nimic. Pur și simplu a fost o declarație care n-a făcut decât să împingă piețele în sus. E interesant.
dacă vorbim de declarații, mi-aduc aminte că și nu Banca Centrală Elveției acum câteva luni a declarat că va susține cursul de francul elvețian într-un moment în care acesta creștea foarte mult și iată, chiar s-a întâmplat acest lucru, în sensul că a fost stopată acea creștere. Exact, exact, exact. Deci iată, avem niște declarații care arată, de fapt, nu o serie de tendințe care, pe care instituțiile financiare, de data aceasta, le au în vedere. Iar dacă e să ne întoarcem înapoi la țările din Uniunea Europeană, putem spune următorul lucru. Sunt câteva state mari cu probleme și alte câteva state mici cu probleme. În cazul statelor mici cu probleme, lucrurile se vor rezolva într-un fel sau altul, prin investiții, prin CDS-uri, prin haircut, mă rog, prin toate artificiile financiare posibile. Iar și cele imposibil. Mari sunt prea mari ca să... Iar cele mari, pice, nu? Hai să spunem, cum să spunem, varianta scurtă și pe înțelesul tuturor. Banca Centrală Europeană va tipări atâția bani cât e nevoie ca acele state să stea în picioare. Cu riscul inflației, cu orice riscuri. Nu le vor putea prăbuși pentru că efectul prăbușirilor este mult prea mare și de nesuportat. Exact. Bun, haideți să ajungem acum și pe piața de capital românească. Am avut ieri o închidere a ofertei publice, o ofertă de vânzare pe bursă a 15% din un pachet din Transelectrica. Statul a fost cel care a vândut. Rezultatele au entuziasmat aproape pe toată lumea. Suprasubscriere per total de 33%. Pe, să zicem, secțiuni, pentru că au fost dedicate investitorilor mici, o suprasubscriere foarte interesantă, de 2 și jumătate mai mult s-au suprasubscris investitorii mici decât erau pachetele alocate de acțiuni, iar pentru cei mari, marja de suprasubscriere a fost 20%. Cum vi se pare aceste rezultate? Cum vi s-a părut derularea ofertei? Cum vi se pare acest semnal pe care Transelectrica, această ofertă, îl dă pentru piața de capital românească? Da, trebuie să reamintim ascultătorilor noștri că Transelectrica avea deja un pachet de 10% pe piața de capital din România, un IPO, cum îi spunem noi, ofertă inițială. Făcut în 2006, parcă. Așa, da? Exact. Aceasta a fost o ofertă secundară, ca să spunem așa, în care au mai venit 15% din acțiunile Transelectrica pe piața de capital. Hai să privim așa oarecum în ansamblu problema, după care ne întoarcem punctual și discutăm despre fiecare element. Dacă să ne amintim, ultimul IPO a fost acest IPO cu Transelectrica, în care a fost un succes, fără doar și poate. Penultimul IPO, care a fost cu SNP, acel 9,89%, nu a fost un succes, din mai multe motive. Nu știu dacă putem compara situațiile, dar acel examen, aș putea spune că atât statul român, cât și intermediarii și investitorii și piața de capital, da, exact, n-a avut decât de pierdut, l-a ratat. Hai să ne întoarcem la Transelectrica. Transelectrica este oarecum o societate cu o lichiditate liniară la bursă, în ideea în care, în principiu, în fiecare zi se fac cam 5.000 de acțiuni. Asta este media zilnică de tranzacționare pe Bursa de Valori București. Până acum era, nu? Exact. Ce se va întâmpla mai departe, da? Da, acest pachet suplimentar e foarte posibil să crească lichiditatea, exact. Într-adevăr, de 2.5 au subscris investitorii mici. Deci, din acest 15%, 10% din pachetul ăsta de aproape 11 milioane de acțiuni, 10% au mers pe tranșa investitorilor mici, până în 500.000 de RON, ordin introdus în piață, și 90% a mers pe tranșa investitorilor mari, respectiv instituțiile financiare, băncile și așa mai departe. Ordine care au fost egale sau au depășit 500.000 de RON. Da, e bună această precizare. Să mai spunem doar că prețul s-au discutat destul de mult despre preț. De data aceasta, statul, proprietarul Transelectric, a fost mai flexibil, în sensul că s-a dus cu un preț cu discount exact mai mic decât cel prețul de pe bursă sau de da, în tranșa investitorilor mici, hai să ne amintim următorul lucru. Prețul la care se va face tranzacția, respectiv statul va vinde, investitorii privați vor cumpăra, va fi undeva în jur de 15.71-15.72. Cam atât este. Da, când am plecat de la birou, acolo erau, da. Bun. Exact. Iar pe tranșa investitorilor instituțional, pe tranșa mare, cei 90% din cele 11 milioane de acțiuni aproximativ, va fi undeva în jur de 14.91, cam acolo foarte se întâmplă. Foarte aproape de prețul minim. Foarte aproape de prețul minim. Dar ce se întâmplă? Cum discutam și cu dumneavoastră înainte de emisiune, sunt acei investitori care, hai să ne imaginăm o piață, cumpără angro. Să ne gândim, cumpără pachete foarte mari și de aceea beneficiază și discount. Exact.
Pentru că dacă cumperi retail-ul, cumperi bucată cu bucată, foarte probabil că le cumperi mai ieftin, vedem tranșa investitorilor, le cumperi mai scump, vedem tranșa investitorilor. De acord, e logic. Am văzut foarte multe instituții financiare interesate de aceste pachete, pentru că să cumperi de pe piața de capital, să cumperi zilnic, ajungi la volume foarte mari și foarte posibil să împingi prețul în sus. În condițiile în care, în momentul de față, ei au avut prilejul și oportunitatea de a veni la cumpărare cu pachete mari și de a le primi pe toate odată. Am să citesc doar ceea ce spunea unul dintre intermediarii acestei oferte, oameni care au făcut prezentările înainte de derularea ofertei, și el spunea că există trei aturi pentru această ofertă: un randament al dividendului foarte bun, se spune, nu știu dacă e foarte bun, poate un randament bun, o să comentăm împreună. Exact. O tranzacționare cu discount, deci acel preț cu discount oferit de statul român și de proprietarul Transelectrica, și faptul că această companie reflectă economia României, în sensul că e foarte atentă la ce se întâmplă pe piața energetică. Au fost aceste aturile care au născut succesul acestei oferte? Și aceste trei aturi. Deci mai putem adăuga și alte elemente, nu? Exact. Dividendul propus de Transelectrica pentru exercițiul financiar este de 1,1 RON per acțiune, dividendul brut. Dividendul net, din acest 1,1 scădem, 16% și vedem unde ajungem cu dividendul net. Puțin sub un RON. Bun, la brut am văzut un calcul, e undeva 7,38% dacă s-ar fi cumpărat la 14,9 lei. Exact. Deci, ceea ce este, înțelegem, un randament bun, nu? Da. Pe Bursa de Valori București se tranzacționează în momentul de față cu 16,02, 16,1, 16,15, undeva pe aici. Variațiile fluctuează zilnic. Într-adevăr, cei care au cumpărat mai ales tranșa mare, cei 90% din cele 11 milioane de acțiuni, într-adevăr, au cumpărat cu un discount bunicel. Dar ei nu vor putea să vândă pachete foarte mari și dintr-o dată pe bursă, pentru că piața nu le poate absorbi. Ei, dacă au luat un pachet mare, vor ar trebui să prețul în jos, dacă exact. S-ar repezi să vândă. Nu? Exact, exact. De aceea ar trebui să-l mărunțească foarte, foarte bine și zilnic să facă tranzacții de vânzare, dacă vor să lichideze această poziție. Dacă au o strategie de vânzare pe termen scurt, dacă... Exact. Eu am spus de la început, această ofertă secundară se adresează în primul rând investitorilor pe termen mediu și lung. Nu este adresată speculatorilor, pentru că speculatorii nu vor face decât să vândă în repezeală pentru a-și marca un eventual profit sau pentru a lichidiza aceste poziții, pentru a transforma în cash aceste poziții, și nu fac decât să piardă. Da. Foarte scurt, pentru că suntem la finalul discuției noastre. Credeți că acest succes va fi un imbold pentru listarea și altor pachete sau... Deja vorbim de Transgaz, da, nucleare, electrică. Fără doar și poate, statul a făcut o afacere foarte bună în momentul de față, investitorii privați și investitorii, luați așa la grămadă, au făcut o afacere foarte bună. Exact. Bună. Și aceasta este un prim pas foarte bun pentru el. Lucrul ăsta, dacă deci se întâmpla... așteptăm noi oferte, nu? Exact, dacă se întâmpla cu 3-4 ani în urmă, era... cu atât mai bine. Mai bine mai târziu decât niciodată. Și nu, eu sunt foarte încrezător în ceea ce urmează să se întâmple pe piața de capital și cu economia României. Mulțumesc că a fost alături de mine, domnul Ciprian Bârsan, trader și analist financiar, trader la Transilvania Capital. Vă mulțumesc și dumneavoastră, stimați ascultători. Ne reauzim mâine și săptămâna viitoare. Până atunci vă spun o după-amiază bună în continuare. Profit sau pierdere. Emisiune realizată de Constantin Rudnitsky.